Jandarmeria română a depus o sesizare la DICOT pentru anchetarea violențelor din data de 10 august. Articolul din codul penal invocat face referire la punerea în pericol a securității naționale. Întreprinderea de acțiuni violente împotriva persoanelor sau bunurilor săvârșite de mai multe persoane împreună în scopul schimbării ordinii constituționale, ori ale îngreunării sau împiedicării exercitării puterii de stat, dacă se pune în pericol securitatea națională, se pedepsește cu închisoarea de la 10 la 20 de ani și interzicerea exercitării unor drepturi. Se arată în articolul invocat de Jandarmeria Română. Sesizarea a fost înregistrată în marți la DICOT și a fost deja deschis un dosar penal. Despre plângerea penală a vorbit și ministrul de interne, Carmen Dan. Am depus la DICOT o acțiune prin care expunem toată înlănțuirea de evenimente și fapte, particularitățile acestei acțiuni de protest și am adresat parchetului solicitarea să facă toate verificările necesare, noi fiind la dispoziția organelor judiciare cu orice alte probe sau înscrisuri pe care le consideră necesare. A declarat ministrul de interne după dezbaterea moțiunii simple de ieri depusă împotriva sa de PNL. Ionuț Cătălin Sindile este șeful actual al Jandarmeriei Române. Acesta a fost investit în funcție de ministrul de interne Carmen Dan după ce mandatul fostului șef Sebastian Cucoș a expirat. Aproape 1000 de persoane au depus până acum plângeri penale împotriva jandarmeriei după violențele din 10 august.